Știai că în anul 47 un bărbat și-a pierdut întreaga avere într-o singură zi? Cosimo de Medici stătea în biroul său din Florența, privind cum banca familiei sale se prăbușea. Milioane de florini dispăruseră peste noapte. Clienții fugeau panicați. Bărbatul care finanțase renașterea era acum aproape în faliment. Dar în loc să se predea, Cosimo a avut o idee nebunească. A început să colecteze texte antice romane, în special scrierile împăratului Marcus Aurelius, nu pentru filozofie, ci pentru a învăța cum să gândească ca un împărat în criză. A plătit cărturari să traducă fiecare sfat despre controlul emoțiilor și luarea deciziilor. Când piețele se prăbușeau, el aplica principiile stoice. Când alții intrau în panică, el rămânea calm. În câțiva ani, nu doar că și-a recuperat averea, dar a creat primul program de coaching pentru bogați. Înțelepciunea unui împărat roman din secolul II devenise arma secretă a celui mai puternic bancher din lume.